Bună ziua! Cât e ceasul? 11. Mă vin să zic bună dimineața, că numai ce m-a trezit. Ba nu, la 9 m-a trezit. Așa. Astăzi o să fac eu mâncare. O să fac supă pe găină cu tăiței și șnițel de pulpe de pui cu pireu. Și o să fac desert și câteva plătite. Deci un menu complet. Uitați, aici am curățat legumele, am 3 morcovi, 2 pătrunjei, o ceapă mare. Acum am pus găina să fiarbă, găina de casă, aici pieptul de pui, și o să fac, adică nu piept, pulpe de pui, și o să fac șnițele. Și cum am spus, o să fac și cartofireu și niște clătite. Natalia mă ajută, uitați, s-a curățat și ea. Mă ce s-a trezit și ea. Natalia, uite, aici mai trebuie un pic. De fapt, ăsta tu nu poți. Ăsta cu cuțitul trebuie. Ăsta face tati. A, deci și Natalia mă ajută. Da. Vezi, Vita, ăsta trebuie și ăsta luat jos. Dacă îmi crești mai mare, să poți să lucrezi și tu cu cuțitul. Da. Mă, dar rezistente sunt florile astea, dar ce le am de o săptămână. Dar nu știu ce fel. Astea de la Carmen? Da, care mi le-a dus de ziua mea. Ok, tare. Ustare. Sunt foarte rezistente, dar nu știu. Cum le cheamă? Sănătate. Da? O să le punem în geam. O să punem și patrungerul ăsta. Așa. Eu zic să mai las, să las prima dată să fie un crocor. După aia o să adaug și legumele, până atunci pregătesc pulpele de pui pentru șnițele. Să lucrăm așa, efectiv, să fie toate gata în timp, într-un timp cât mai bun. Putem să punem pe pauză până spăl astea și le pregătesc pentru șnițele. Hai. Ok. Am bătut pulpele pentru șnițele. Aici am un pic de vegetă naturală, o să combin cu un pic de sare, că asta naturală nu are așa mult sare. Puteți să, că îi place piperul, puteți să amestecați și cu un pic de piper. Așa. Și acum condimentăm puțin. Fiecare parte. Așa. Un pic mai încet la supa noastră. Acum putem să adăugăm și legumele, dacă dați plăcut. Liniștit. Am un prans. Și-o tai în două. Pe să nu-mi tai de aici, cred că cuțit o să mic. În cazul meu, un 3. Dar legumele și așa o să fie strecurate din zamă. Din supă. Așa. Pătrunjelul. Asta mic. Ok, și acum se lasă să fiară. Astea trebuie să le bat. O să bat numai unul. Pentru voi, în primare. N-are rost să le bat pe toate. Făină, poate fi mai mult decât e nevoie, 2 ouă, în ouă, pun un pic de vegetat, în asta naturală, să dea la ouă un pic de gust.
Se bate ouă. Ca să pun pe pauză până pregătesc tigaia cu bubez. Ok. Acum facem șnițelele. Nu că nu ar ști cineva să facă șnițelele, dar dacă tot facem ceva de mâncare, noi vă filmăm, vă arătăm, vă salutăm. Da, așa că nu m-am organizat bine. Așa. Nu facem mizerie. Uleiul încă nu sunt cinci cu întrele. Tot mai bine e păcat. Părerea mea că șnițelele din pulpă de pui e mai gustos ca și din piept. Din piept de curcan e mai ok ca și din piept de pui. Dar cum nu avem curcan, facem din pulpe de pui. Așa. Pupa noastră fierbe, așa încet, vă arăt. Vedeți, la foc mic. Mi lasă foarte fain. Încă n-am pus sare, n-am pus nici vegeta, pus nimic. O să pun când am scos tot. Și când pun și tăieței și atunci la final pun. Îmi place să apă o bucurie. Na, Natalia. E bun? Am luat ies de la Kaufland. Cât a fost, Angie? 4 lei a fost kilogramul. Dar arată bine. E bun, e dulce, dar no, nu e ca vara. Bineînțeles. Hai să văd și eu. Să văd cum e. E dulce. E chiar dulce, da. Deci nu e rău, nu. Nu e rău, dar... Așa e, Natalia? Okay. Da. Așa, ștergi-te la guriță. Bravo! Acum pregătesc cartofii pentru fireu, ca să meargă repede treaba, îi curățați și tăiați subțire. Și atunci s-o fierb mult mai repede. Nu contează cum îi tăiați, că și așa o să fie pireu făcut. Înțelegeți? Doar să-i tăiați subțire ca să fiarbă mult mai repede. Ok, pot să pun pe pauză? Vreau să vă spun că ce fac eu când nu mai îmi rămâne un pic de ou și nu mai am carne. Uitați-vă! Șnițel fără carne. Să nu aruncați ouă. Puneți-l aici în uleiul ăsta care e mai rămas și o să iasă un șnițel delicios fără carne, doar cu ouă. Vedeți ce fai să bucur? Și
chestia asta e ou cu... nu, m-am amestecat cu vegeta. Nu mai trebuie sare pe el. Lăsați un pic să scurgă și gata. Ce fain arată. Aici mai trebuie un pic. Ia ce fain să umfle. Ok. Asta a fost cu șnițelele. Acum punem cartofii la piept. Uite-a. Poți să pun pe pauza. Așa, am pus cartofii la fiert. Așa, să dau comentare. Pun un pic de sare. Dar nu prea mult, ca să nu fie prea sărați, că după aia mai puteți să sărați, dar să scoate sarea mai greu. Ok. Încăpat cu fiert. Și între timp, ne ocupăm de supă. Că acum tot e fiert. Până fierbe cartofii. Facem proba la un cârnaț, am zis că nu am cârnaț atât dimineața. Facem proba la un șnițel să vedem dacă e gata și pentru că nu este poftă. Și am rezolvat două probleme dintr-una. Ia uitați-vă. Mm-hmm. Acum e. Gustos. Mm-hmm. Super fain. Punem un pic pe pauză, facem un pic de ordine și mai continuăm. Uitați supa mea, pe găină de la Pâncota. Foarte frumoasă. Vedeți ce faină grăsime are. Asta e toată grăsimea. Grăsimea asta de pui e foarte sănătoasă pentru sistemul imunitar. Asta îmbunătățește sistemul imunitar. Sistemul nostru imunitar e la baza intestinului gros și grăsimea asta îi dă sănătate, face, reface flora intestinală și prin asta se îmbunătățește sistemul imunitar. Din cauza asta e bună supa sau zama, cum îi spunem noi, de casă, fiindcă e foarte, foarte benefic pentru organism. Acum urmează să strecuri supa. Aici am uitat să dau de bubu. Asta e apă unde o să fierb tăiței. Tăiței nu-i fierb direct în supă din cauza de la amidonul care lasă tăiței, mai ales că nu-s de casă, să așa, cumpărați. Deci o să fierb separat tăiței și după aia o să-i pun în supă. Așa, pus un pic de sare în apă. Aici pireul meu e gata, dau mai jos. Adică cartofii s-au fiert, încă nu-i pireu. Bun, acum asta cu supa. Am pregătit acolo, nu? În ce strecor? Da, du aici. Aici, aici pot. Strecurtarea asta, acum e mare. Nu, nu mai o. Mă, dar să-i prea mare, nu știu, știi? O să improvizez. Pauză. Schimba cu oala. Voila! Voila! Un morcov. Doi. Natalia, să stai acolo cu minte, să nu vii aici. Ea stă cu minte acolo cu biluțele ei, care se joacă acolo. În cape? Da, sunt cape. În cape, da. Au, deci se vede că e de casă. Puiul, deci nu e de la oraș. Nu, de la Pâncota. Da. De la Pâncota. Punem asta de parte. Lasă acolo o oală. Așa. Să se scurgă. Să luăm un pic de morcov și să punem în supă. Da. Ok. Așa. Natalia. Aici supă. De
Deci, vă spun sincer, tabloul ăsta l-am luat de la Moemax și... A fost ultimul, adică nu știu, toată lumea a cumpărat. Da, toată lumea a cumpărat. De când am... datorită noastră nu știm. Nu știm dacă datorită noastră, dar nu a mai fost de fel. Și acolo care a fost expus la, la prezentare, credeți-mă că nu a mai fost acolo. Vreți să știu ce i-am tăiat așa mici. Da, și atunci să poate zdrobi mai bine. 2 minute spirem. Da. Okay. Așa. Pepi! Hei! Pepița! Așteptăm aici să fiarbă și după aia punem tăiței, tăiem pătrunjel, punem țară de morcov, un pic de cărniță și a ieșit o zamă bună. Da. Ca la mama acasă. Exact. Făcută de tata. Da. Bravo, Edi. Bravo, Natalia. Acum putem să facem pireu. Ai numele rămas vegeta de la șnițele. Da. Pe care am comitimit ca șnițelele. E fără euri naturală. Să știi că a meu e mai gălăgios decât ălalalt din bucătăria aia. Sare mai gustați voi. Da. Întotdeauna după gust. Pune un pic de... ulei. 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 Acum bătătorul. Este aici. Cred că aici e bătătorul, aici l-am avut. Dar a dispărut. N-a dispărut, a apărut. Okay. Păi ăsta e mai bun. Trebuie să-mi cumpăr un bătător din ăsta. Da, ăsta e vechi. Acum puteți să puneți lapte, puteți să puneți unt. Eu, ce să știu să pun? Normal pun și eu unt, dar nu avem un unt așa de calitate. Dar e bun. E gustos. E fain, care e smântânos. Știi? Mai bine pun un pic de ulei. Dar e mai bun cu unt. Știu că e mai bun cu unt, dar nu mă încred în lactofood. Lactofood. Așa nu-i fie. Da. Așa e firma de la Sofronia, nu? Deci a făcut o căldură cuptorul ăsta. Cuptorul? Da, cuptorul. Ce cald e aici. Sau după. Și una și alta. Făcea unchiul meu, a murit el de mulți ani. Când eram eu mic, el mai avea grijă de mine. De fapt, ei, unchi după, deci a fost verișor, dar doilea cu mami. Și verișorii mei, copiii lui, așa au făcut, să zic, nu știu, soarta, să zic așa, că eu, ei s-or, după Revoluție, au trecut vama fraudulos și... mătușa mea, tatăl, sora lui tati, ea a reușit cu copiii să ajungă în Germania, pe el l-a prins și l-a trimis în România. Și în România au rămas. Și, na, verișorii mei, 4 la număr, cu mătușa mea, a ajuns în Germania și el a rămas aici în România și nu i-am mai văzut până am crescut. Și el avea grijă de mine când mami și tati erau plecați și îmi făcea pireu, dar nu mai știu cum făcea cu ceapă, punea un pic de ceapă în pireu. Atât am făcea pireul ăla și am vrut și eu să încerc acum, dar nu știu cum l-am făcut, dacă aș ști cum l-am făcut.
O prăjit ceapa și după aceea o pus aici, sau fier ceapa. Nu știu, de atât am plăcea pireul lui. Plăcea mâncare foarte faină. Ștefan. Mult îmi lipsește Ștefan și nu numai el. Mulți au dus dintre oamenii noștri, ăștia mai bătrâni, care m-au fost dragi. Ok, hai să gustăm pireul. Eu zic că mai trebuie un pic de lapte. Știi? Îmi place. Sare nu mai trebuie. Consistența e bună. Gustul e bun. Eu zic să pun un pic de lapte. Da, numai laptele trebuie încălzit, Angi. Nu pot să-l pun rece. Nu, n-are nimica. E la temperatura camerei. Nu, nu copii. Lasă-l așa că e bun. Pireu e pireu. Cartofi e sfai. Vegeta naturală împreună cu sare l-a dat un gust foarte bun, foarte gustos. Așa. Trebuie să mai gust un pic. Nota pentru mine 10. Nu aveți? Nu trece atât aici. S-a jucat. Ok. Acum ne cupăm de supă. Da, supa. Dar ce face cu totul ăsta aici, Angi? Dar tu l-ai pus pe 2 sau ce ai făcut? Nu, asta e pe 2. Aici e pe 7. Păi, dă mai tare. Acum de-abia începe să fiarbă. Păi da, că nu l-ai dat tare, normal. Atunci punem pe pază până fierbe apă. Ok. Ok, cât a fost Angi plecată, nu știu unde am plecat, am pus tăiței în apă și acum eu pot să tai pătrunjelul înainte l-am spălat. O să-mi ziceți că de ce am gustat cu lingura de două ori în pireu. Păi nu. Se așa, mai întâmplă. Așa suntem obișnuiți în familie. Da, în familie noi așa suntem obișnuiți. Da, nu mai trebuie să fiarbă, dar ce-i destul. Ok. Poți să oprești. Așa. Lăsăm așa la foc mic. Cum zic eu, o strici gară. Ca să mă trage. Nu ține, să trage gară, să mă îmbușească. Nu-i corect spus? Așa, să mai tragă. Ok, și acum punem pătrunjelul. Mai este aici un pic. O frunguliță mai mare, să nu ne rămână între dinți, doamne fi. Nu vrem. Așa. N-am pus încă condimente în supă. Trebuie să aduc și de pătrunjelul încolo. Trebuie să mi-l dau un pic. Să-i pun și tăi, să-i strecor tăi, să-i prima dată. Opa, adică te-ai pus aici, trebuie. Pun tăi țăi. O să pun imediat în minte. Sare am aici la de mână. Un strop de sare. 2. Și 3. Nu fie prea sărat, hei. Nu o să fie prea sărat, fiindcă n-am pus până acum sare în nimic. Mm-hmm. Înțelegi? Mai pun un pic la fiert.
Piper, trebuie un pic de piper și nu avem aici, așa-i? Eu nu am piper. Păi noi nu avem piper, că nu folosim pentru Natalia. Da, la Natalia nu folosim. Ok, acum punem un pic de piper. Asta e reșința, că luată mami, încă nu o cunosc. Să văd. Nu trebuie reglată cumva, dar nu știu cum. O să iau eu una cum trebuie. E suficient. Un pic de vegeta fără aiuri, naturală. Azi că știu eu ce fac. Ok. Și? Trebuie un polonic. Dincolo, sus. Aici am polonic. De plastic? De plastic, am avut unul și de metal. Da, cred că e dincolo. Da. Mă gust un pic, că l-am gustat până acum. Să mă duc o lingură. Ce fain arată zama. Se vede că pe găină de casă. Da. Și acum fierbe. Începe. Nu trebuie să fiarbe, e fiartă. Numai am pus vegeta, sare și trebuie să dizolve cum trebuie. Și fierbe. Gata. Fierbinte. Păi dacă te grăbești. Am ars bine. Nu, păi ce să faci? Nu. Asta e. Mai trebuie sare. Sare? Da. Da, păi n-am pus sare deloc. Știi? Natalia. Aici. Sub masă. Vedeți, întotdeauna trebuie gustat și verificat gustul să aibă gust bun. O să punem un pic de pauză până începe să fiarbă cum trebuie. La cererea lui nevasta mea și la insistența ei, am pus un pic de unt în pireu, un pic de lapte. Consistența, uitați, e mai cremoasă și gustul e de două ori mai bun. Păi, nu. No. Că-ți vine să te mânci, știu. Wow. Deci îți vine să te mânci de oală. Eu știu. Eu știu să fac cartofi pireu. Știi că știi. Îmi place cel mai mult să faci tu. Și acum și eu tot așa o să-mi fac. Ok. Deci acum am pregătit în farfurie supica. De găină, de casă. Acum facem o farfurioară. Așa, puteți să-l pierd. Da. Un pic. Ajunge, pui și moțul. Ce anume? Moțul. Da. Da? Aveți șervețele să pun între farfurii? Din astea, de... Dar trebuie să fie și șervețele din alea. Din alea, la piață, fain. Și asta este realizarea mea. Un meniu simplu și gustos. Vă dau cuvântul meu că pireul e super. Pulpele de... Șnițele de pulpe sunt super. Iar eu și supa e minunată. Trebuie să iau o lingură să arăt cum arată mai bine supa. Natalia mănâncă lupeliță. Asta e filmată. Da. What? Uitați, așa arată supa, vedeți? Natalia, pap, supiță! Nu că mânci lubenița acum.
parte. Okay. Da. Așa arată supa. Ca de casă. Vedeți dumneavoastră. Ca de casă. Așa foarte trebuie bună. Să arate o supă de casă. Da. Și cu șnițelele și cu pireul. Am zis că fac și plătite, dar mami a făcut o prăjitură minunată cu mere. Avem postat rețeta cu cum face ea plăcinta cu mere. Arată și prăjitura. E dincolo, mami, e dincolo. Aici e. Ah. E tabia. Da. Prăjitura e minunată. Ia să vedeți. Așa se ia. Yum. Și asta în spatele meu. Da. Ok, și aici e puiul. Puiul și uitați acolo înăuntru. Ghiare cu gât. Ghiare. Da. Mami a zis că vrea ea să tranșeze. Și eu las pe ea să tranșeze. Eu am tăiat mă puțin pentru facturie. E suficient. Da. Ok, hai că merem. Vă mulțumesc mult. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Pacea lui Dumnezeu să fie cu dumneavoastră. Pe curând. La revedere. La revedere.